Cum mă împrietenesc cu geometria în spațiu? Partea 1. Când studiez geometria, în general, la un moment dat se produce trecerea asta de la geometria în plan, de la figuri geometrice, care le studiez, proprietăți, teoreme și mai departe, ce este acolo, triunghi, pătrat, dreptunghi, cer și mai departe, figuri geometrice, fac trecerea către geometria în spațiu, unde am de-a face cu corpuri geometrice. Apar niște corpuri geometrice. Desenez eu acolo cuburi, piramide, conuri, trunchiuri de piramide și așa mai departe. Cum fac trecerea asta mai ușoară de la figuri geometrice către corpuri geometrice sau de la geometria în plan către cea în spațiu? Am câteodată situații în care trebuie să găsesc diverse lungimi, măsuri de unghiuri și așa mai departe și trebuie să, ceea ce e spus mai fancy sau mai într-un limbaj mai de lemn, așa, să-mi dezvolt capacitatea de identificare a unor figuri geometrice plane într-o configurație geometrică spațială. Așa spune în programa școlară. Cu alt spus mai pe înțelesul tuturor, în esență, în multe probleme din geometria în spațiu, tot la geometria cea din plan ajung într-un final. Tot la figurile geometrice cunoscute ale geometriei din plan. Doar că trebuie să reușesc să-mi dezvolt capacitatea să văd planele alea de acolo. Unde sunt planele alea? Cum fac asta? Cum propun eu aici? Construim niște modele, niște machete care mă vor ajuta. De ce am nevoie în machetele mele? Am nevoie în primul rând de niște plastelină, asta școlară, și bețișoare de lemn. Sunt așa de-astea mai lungi, de frigărui. Să nu fie excesiv de groase, să poată fi rupte sau tăiate relativ ușor. Cu materialele mele mă apuc să construiesc o piramidă. Cea mai simplă, piramida triunghiulară. Să fie și mai simplă, fac o piramidă triunghiulară regulată. Deci baza este un triunghi echilateral și muchile care vor pleca în sus vor fi congruente între ele. Deci construiesc cu plastelină și bețișoarele mele o piramidă. Bun, am creat baza piramidei mele, da? Un triunghi echilateral. Acum tai bețișoare de lungimi egale, da? Pentru muchii, cele 3 muchii, și rezervă o bucată de plastilină pentru vârf. Încep să înfig, da, muchiile în plastilina care a format triunghiul de jos, baza piramidei, și le prind sus cu plastilină, le prind toate în vârf. Da? Și am obținut o piramidă triunghiulară, în cazul meu, o piramidă triunghiulară regulată. Mergem să facem și o prismă, ăsta e alt corp geometric, alt tip de corp geometric, cu 2 baze. Aleg să fie baza un patrulater, în cazul meu, deci 4 laturi, un poligon cu 4 laturi. Mai mult decât atât spun că e o prismă patrulateră regulată, adică baza este un pătrat și muchiile sunt perpendiculare pe bază. Am făcut baza. Am făcut baza de jos, urmează și baza de sus a prismei mele. Identică, baza de sus cu cea de jos, și un patrulater, bine, generalizând, sunt 4 laturi. Bine, e un pătrat, dar din nou pot să văd, fac generalizare, nu neapărat 4 laturi. Și anticipat, ea va veni cumva într-o poziție cam așa ceva. Am cele 2 baze, urmează să le unesc prin muchii laterale. Am tăiat aceeași dimensiune 4 muchii laterale, le înfig în baza de jos, urmând ca ulterior să conectez și baza de sus. Cam așa ceva. Și vin și cu baza de sus, o pun, bine, mai puțin îndemânatic,
nu-mi iese, dar o aranjăm noi cât de cât. Și asta este prisma mea patrulateră regulată. Fac și un trunchi de piramidă. În esență este piramida la început, doar că secționată. Da? Deci fac un trunchi de piramidă triunghiulară regulată. Cele două baze sunt triunghiuri echilaterale. Construiesc mai întâi baza mare, baza de jos, un triunghi echilateral. După aceea trec să construiesc baza de sus, mai mic, tot un triunghi echilateral. Urmând ca la final să unesc cu muchii laterale cele două baze. Deci am obținut și voi obține un trunchi de piramidă triunghiulară regulată. În partea a doua voi vedea cum mă ajută machetele tocmai construite să rezolv niște exerciții sau niște exemple în care o să vizualizez planele de acolo care se formează și pe planele alea o să aplic concepte geometrice ale geometriei în plan.